La Glycine, Glicina, avec ses grappes suspendues, cu ciorchinii ei suspendați, descend cum un rideau léger et parfumé, coboară ca o cortină ușoară și parfumată. Sous la Glycine, sub glicină, on voudrait que le temps s'arrête. Am vrea ca timpul să se oprească, pour retenir à jamais, pentru a reține pentru totdeauna ce parfum discret, acest parfum discret, qui flotte dans l'air, care plutește în aer, comme un souvenir qui ne veut pas s'effacer de notre mémoire, ca o amintire care nu vrea să se șteargă din memoria noastră.